Stare ciudată cu un arătător cu cârcel, ce stă lipit de trăgaciu, ce tună într-una cu fier și lasă găuri mari la fel ca cea din drapel. Nu răspunde la apel, fiecare dă capul lui la dreapta lui. Cel mai bun prieten la ce-a făcut un cucui e de la plumbul pătruns în incinta craniului. A dedicat țării lui bătăile cordului, a ajuns în bătaia focului fără acordului. Corpul lui păstrează în viață amintirea șocului și el îl vede cum zace, vede cum tace, atunci vede negru și vede roșu când trage acorduri de Kalashnikov într-un concert al morții, în care dansează cu toții, dansează cu sorții. Începe să plouă cu emoții, că plouă cu sânge, obrazul crestal de sudoare, îi crede că plânge. El doar speră că ajunge să-și mai vadă o draslă, el doar speră că ajunge să-și atingă nevasta. Fierui spintecă strada cu gândul la ochii ei, visează la victorie pe calea victoriei. Dar nu știe în cine trage, dar știe să încarce. Trage pentru toți cei dragi, o face pentru pace, o face pentru tot, o să cunoască o lume nouă, o face să mai prind o iarnă după 89. E revoluție. Apelăm la toți cetățenii patrioți, iubitori acestui pământ, ofițeri, soldați